La bichin și la... Sunt la fel, cred că, nu? Nu. Mi se pare că unul e mai mare. Asta e 5, asta e un Core 2 Plus sau ceva de genul. Scrie pe spate toate specificații. Am și alimentatoare la ele, merg, probate. Dual Core 3 GB și asta. i5 2011 early. 3, cât? 350 lei. Asta e 200, asta e 300. Am văzut. Și am și alimentatoare la ele. Le-am mai pus pe masă. Ocupă spațiu. Da, și ocupă spațiu. Să mușcați amândoi dintr-un mic cum ar veni. Ce preț e asta? 100. Tot cu drăcie asta. Cred că a fost dintr-un din ăsta extern. Într-un rack, da? Da, dintr-un rack și asta. Și din rack doar ăsta îl mai aveți? Da. Mai rup cu ăștia. Au zis că se aude. Asta? 70. Stai.